Unul dintre bloggerii foarte buni din Republica Moldova, care e ziua lui, care a plecat foarte repede după ce am dat Sorin Hadârcă, care scrie Matrizen, parcă blog. Madrizen, așa, îmi cer scuze, nu știu de... Noi ieri ne-am întâlnit întâmplător pe stradă și ne-am recunoscut fără să ne vedem niciodată. El m-a întrebat și asta am avut și discuția foarte lungă și cu cei de la Trustul Realitatea, că când am văzut problema, când eu am pus problema legată de credite, toată lumea, și cum, adică tu ce ești împotriva băncilor, credite. Cartea mea nu este o carte de rețete. Deci dacă vreți soluții, luați-vă cărțile astea americane cu cum să-ți construiești viața în 6 pași și cum să-ți faci fericirea în 35 de mișcări și așa mai departe. Cartea mea, tocmai asta este că, din punctul meu de vedere, ceea ce e de datoria noastră este să tragem semnale de alarmă. Ceea ce încerc să spun este, atenție, în fiecare gen de societate în care trăim, apar anumite genuri de riscuri. Libertatea despre care vorbim, adică există un tip de societate din care am ieșit, care producea un anumit mecanism și anumite riscuri și anumite forme de furt a vieții. În societatea în care trăim există alt gen de riscuri care le supunem. Deci scopul meu este să atenționez, scopul meu nu este să creez. Până la urmă, fiecare conștiința lui este ce face, nu e datoria mea să spun. Eu nu creez rețete. De asta, când mă întreabă, e mai bine așa, e mai bine așa. Eu nu scriu rețete. Încă nu scriu rețete și cred că asta e cea mai bine. Deci asta e, cartea mea nu se ocupă de rețete, nu o să vă dau răspunsul dacă e bine și cum e cu procentele și mai departe. Eu spun care este mecanismul și riscurile.